Povestea renului Rudolf. Se spune că în țara de gheață a lui Moș Crăciun s-a născut odată un pui de ren cu totul și cu totul deosebit. Ce îl făcea atât de diferit de frații și prietenii acestora? Nasul, care era roșu și strălucitor, atât de strălucitor încât în plină noapte era ca un adevărat far ce lumina totul în jur. Bietul Rudolf. Prietenii îl ironizau, ba unii chiar refuzau să se joace cu el. Până și cei din familia sa, deși nu i arătau pe față, se rușinau să iasă cu Rudolf în lume. Dar pe lângă nasul roșu, Rudolf mai avea ceva, un suflet minunat. De aceea îi ierta pe toți pentru comportamentul lor. Și nu numai atât, era și foarte harnic, nu se dădea înapoi de la nicio treabă ce era de făcut. Într-un an, Moș Crăciun a întârziat mai mult ca de obicei pe la casele copiilor. Se făcuse întuneric și moșul tare nu ar fi vrut să-i dezamăgească pe micuți, dar cum să facă, dacă din cauza beznei se va rătăci sau va încurca darurile? Atunci zări în întuneric o luminiță. Din ce se apropia, din ce în ce lumina creștea. Când se apropiase destul de mult, moșul înțelese că acea lumină venea de la nasul roșu al unui ren, nas care strălucea foarte tare. Moș Crăciun îl rugă pe Rudolf, căci acesta era numele renului, să-i lumineze calea pentru a ajunge mai repede cu darurile la copii. Rudolf acceptă imediat, se așeză în fața sanii moșului și lumină calea celorlalți reni. Moș Crăciun a ajuns cu bine pe la casele copiilor, a împărțit toate cadourile și voie bună tuturor. De atunci, Rudolf îl ajută în fiecare an pe Moș Crăciun, fiind în fruntea alaiului și luminând calea, astfel încât moșul să nu întârzie niciodată. Iar Rudolf este iubit și prețuit de copii, fiind cel mai cunoscut ren de la sania lui Moș Crăciun.